Salutare prieteni, bine ați revenit pe canalul Dulcinele. Dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Astăzi vă arăt cum am făcut prăjitura Valurile Dunării, un desert ușor de făcut, super spectaculos și foarte gustos pe care îl recomand să-l încercați. Să-i dăm drumul! Am început cu crema, deci 500 de ml de lapte i-am pus la foc mic împreună cu 100 de grame de zahăr. Am lăsat să se fiarbă, între timp am mixat 4 gălbenușuri împreună cu câteva linguri de lapte, 3-4 linguri de lapte rece și 40 de grame de amidon alimentar. Puteți să amestecați ingredientele cu un tel la mână sau puteți folosi un mixer. Eu am avut mixerul de la Bosch, Ergomix, de care mă folosesc în ultima vreme la fiecare prăjitură. Peste amestecul de gălbenuș am adăugat puțin lapte fierbinte, am amestecat, am mixat bine, apoi acest mix temperat l-am adăugat peste laptele fierbinte și l-am pus înapoi la foc până când crema s-a îngroșat și arată așa. Am adăugat zahăr vanilat bourbon și iarăși am mixat până când s-a incorporat zahărul vanilat. Am adăugat și untul, care poate să fie rece, poate să fie la temperatura camerei. Ideea este că trebuie incorporat încet în crema care este încă destul de caldă. Am transferat crema într-un vas, am acoperit-o cu folie alimentară și am lăsat-o să se răcească definitiv. Între timp m-am ocupat de blat. Pentru blat avem nevoie de 6 ouă pe care le-am separat. Cele 6 albușuri le-am mixat cu puțină sare și cu puțină zeamă de lămâie până când au devenit spumoase. Am adăugat 150 de grame de zahăr și am mixat în continuare până când am obținut o bezea foarte fermă. Eu adaug de fiecare dată la bezele zahăr vanilat bourbon, mi se pare foarte aromat. Dacă aveți extract de vanilie, o linguriță este suficientă sau puteți folosi chiar zahăr vanilat simplu. În timp ce se mixează albușurile, separat în alt vas, am amestecat 250 de grame de unt la temperatura camerei, deci moale, cu 50 de grame de zahăr. Apoi, treptat, am adăugat cele 6 gălbenușuri, unul câte unul. După ce am incorporat gălbenușurile, am adăugat 250 de grame de făină, am adăugat treptat și am amestecat cam la 3-4 linguri de făină, am mixat sau am amestecat pentru a fi sigură că toată făina este incorporată complet în aluat. Pentru stratul de ciocolată am folosit 50 de grame de cacao, 50 de grame de zahăr și 80 de ml de lapte. Am adăugat un sfert din aluatul cu gălbenuș în crema cu cacao. Am încercat pe cât posibil să fie un sfert din acest aluat, apoi am amestecat încet până când s-a incorporat tot aluatul în crema de cacao. Un sfert din bezeaua sau spuma de albuș bătut anterior, am incorporat-o în crema cu cacao. Restul de bezea sau de spumă de albuș am incorporat-o în blatul alb. Restul de spumă de albuș l-am incorporat în blatul alb, l-am incorporat treptat și am amestecat de jos în sus pentru a nu pierde volumul. După cum vedeți, acest aluat nu are nevoie de praf de copt, albușul bătut spumă își va face efectul garantat. Ups! Ok, trebuia să rămână în mijloc, nu contează. Cireșe de sezon, am folosit cireșe proaspete, puteți folosi proaspăt sau congelat, atât timp cât sunt scoși și sâmburii, e perfect. Tava are 23 pe 35 cm. Prima dată am pus stratul alb, apoi stratul de cacao
pe care l-am întins cu mare grijă pentru că nu trebuie presat în stratul alb, trebuie doar să fie întins la suprafață. Peste stratul de cacao am aranjat oarecum simetric cireșele fără sâmburi. Vă voi arăta la sfârșit, când tăiem prăjitura, de ce trebuie neapărat să fie aranjate astfel. Am dat prăjitura la cuptor la 170 de grade timp de 25-30 de minute, dar acest timp poate varia. După ce am lăsat-o să se răcească 30 de minute minim, am întins crema deja răcită deasupra și am încercat să acopăr toate marginile și chiar să o nivelez destul de bine. Pentru glazură am folosit 150 de grame de ciocolată, albă și neagră, și 150 de ml de smântână lichidă. Am dat vasul la microunde timp de 2 minute, amestecând după fiecare 30 de secunde. Eu am folosit o racletă, această chestie portocalie, pentru a netezi suprafața prăjiturii. Nu este o operațiune musai necesară, eu am făcut-o strict pentru estetic. Deasupra am turnat ganașul de ciocolată. După cum vedeți, este mult prea lichid, trebuia să-l mai las să se întărească, dar a mers chiar și așa, nu a fost nicio problemă. Am turnat ganașul peste cremă și prăjitura am dat-o la frigider peste noapte. A doua zi, înainte de a tăia prăjitura, am folosit o racletă, de data asta cu marginile zimțate, pentru a desena câteva valuri deasupra ganașului. Această prăjitură de obicei este decorată în acest stil, așa că am zis că măcar să mă apropii de designul original. Vă ziceam că cireșele se pun oarecum simetric și vă voi arăta imediat de ce. Pentru că atunci când veți tăia felia, să arate așa. Wow! Super! Cam atât am avut de povestit despre prăjitura de astăzi. Sper că v-a plăcut, sper să o încercați și să-mi povestiți cum a ieșit. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, ne vedem și pe Facebook sau pe Instagram și până la următorul dulcinel de aici, de pe canalul de YouTube. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate, pupici!